Bună seara din nou aici la o bucățică de istorie. Astăzi am două recomandări, dar de data asta nu e vorba despre carte, nici despre film, ci despre două site-uri. Două site-uri care vă vor fi de folos dacă vă place perioada medievală, istoria cetăților, etc. Acum câțiva ani am descoperit un site. Site-ul se numea medievistică.ro, site-ul medieviștilor din România. Acum, ultimul articol e pe mai multe capitole, site-ul ăsta, mai multe, nu știu cum să zic, are pe mai multe secțiuni. Are istorie, arheologie, deci are secțiuni de istorie, arheologie, monumente, discipline conexe, tribuna, links, forum și contact. Acum, forumul nu mere că l-am încercat. E păcat, pentru că acolo am citit niște perle. Deci îmi pare foarte, foarte rău că nu merge forumul. În special, campion la material pentru perle era fostul istoric, pentru că a murit deja în 90 și ceva, sfârșitul anilor 90, Ștefan Pascu. Ștefan Pascu, pe care eu personal îl consider doar de iure istoric, de facto nu istoric, pentru că o scris ce-o scris. Și a făcut niște lucruri pe care un istoric adevărat nu le-ar face niciodată. Bun, dar să trecem de capitolul ăsta. Revenim la site. Ultimul articol e din... e vechi. Acum mă gândesc, are 11 ani, ultimul articol. Un asediu al cetății Ciceului din anul 1489. Deci un site foarte vechi care mai funcționează, are materiale foarte vechi pe el, din 2006-2007, dar, bun, are mai multe articole, mai multe secțiuni. Mie ce mi-a plăcut partea de recenzii, pentru că acolo poate, hai că zic, cel mai mare medievist din România, cel mai important medievist din România, istoric și arheolog, Adrian Andrei Rusu, a scris câteva recenzii. Și n-aș fi în locul ăluia care a scris prostii, sau mă rog, o greșit nu a fost serios când și-a scris cartea și ajunge pe mâinile lui Adrian Andrei Rusu. Deci n-aș fi în locul lui. Dacă sunteți interesați, intrați pe site și uitați-vă la secțiunea recenzii sau tribuna. Acolo sunt recenziile și acolo, practic, el a publicat câteva apariții editoriale și dacă e cazul, îi și laudă sau apreciază pozitiv, dar dacă nu e cazul și sunt niște aspecte negative, nu le trece cu vederea și le critică, ceea ce e un fapt foarte sănătos și din păcate nu prea întâlnit la noi în mediul academic. Bun, deci site-ul ăsta e vechi, din păcate nu mai contribuit la el nimeni, dar astăzi când am căutat acest site, deci încă o dată medievistică.ro, site-ul medieviștilor din România. Deci ultimul material e din 2017, deci nu e așa de... Bun, și 2017 a trecut mult de atunci. Deci medievistică.ro, site-ul medieviștilor din România. Aici o să găsiți o grămadă de articole foarte faine. Nu vreau să vă mint, nu-i la nivel ușor. Adică sunt niște recenzii, sunt niște articole unde trebuie să ai niște cunoștințe mai aprofundate. De exemplu, am citit ceva tocmai acum câteva minute despre cetatea de la Oradea. Păi dacă nu ești arheolog și n-ai studii de specialitate în arheologie, te uiți așa, citești, dar nu prea înțelegi nimic. Deci, e un site al specialiștilor, dar puteți, 100% că puteți găsi și materiale interesante pe acest site medievistică.ro.
Apoi am găsit astăzi o anexă, sau mă rog, anexă, un site soră, pe care până acum nu l-am găsit. Prima dată am crezut că e varianta refăcută a vechiului medievistica.ro, dar acum văd că de fapt sunt două site-uri diferite. Acum, eu nu văd aici niciodată când, mă rog, acum a ajuns să am văzut ceva, copyright cetățimedievistică.ro 2005-2012, deci nici ăsta nu e foarte nou. Dar și aici sunt niște recenzii, niște articole foarte faine, e împărțit pe mai multe secțiuni și e așa, glosar castelologic. Asta e poate cea mai importantă parte și din cauza asta am făcut și materialul ăsta, pentru că aici puteți găsi, dacă sunteți interesați de o cetate din România, intrați pe cetățimedievistică.ro, deci nu medievistică, ci cetățimedievistică.ro și acolo o să găsiți practic cetățile din România pe regiuni istorice, Transilvania, Moldova, Țara Românească, Dobrogea. Și, de exemplu, eu dau acum la Transilvania și mi-apare alfabetul de la A la Z, dau pe A, e frumos făcut, dau pe A și mi-apar toate cetățile cu A. Și uite că, sunt bihorean, primul pe listă e Adoni, județul Bihor. Dau click pe Adoni, îmi apare un text de 2 rânduri despre Adoni, județul Bihor, fortificație din a doua jumătate a secolului XV, de nobili locali. Da? În secolul XVI aparține familiei Veteș, apoi Batorești și generalului de haiduci Andrei Nagy. Amintește cronica Salardii, nu se cunosc împrejururile în care a dispărut. Pe teren nu se mai disting decât denivelări neregulate. Acum, aici nu cred că are, chiar la asta nu cred că are poze. Nu are, pentru că nu se mai... anumite urme foarte... Bun, dar acum mergem la Aghireș, județul Cluj. Aghireș, aici sigur au și galerie foto. Dai click pe galerie foto și apar poze cu cetatea respectivă. Aici ai prima poză cu planul cetății și avem și imagini vechi cu cetatea de la Aghireș. Da? Deci e foarte simplu. Dacă ești interesat de o anumită cetate, poți să intri liniștit pe acest site și să... Acum mergem la Almașu. Galerie foto. Și aici ai o serie de imagini cu Almașu, în paranteză, Deajuivar, județul Cluj. Da, și dai click. Unele au poze mai multe, altele au poze mai puține. E foarte frumos. Deci, când am văzut, n-am zis, uite că avem un... Da, am fost în Transilvania, acum mergem înapoi la teritoriu. Așa, și ne ducem în țara românească. Să găsim Slonul, da, o cetate foarte importantă, foarte... Schitul, Toponiț, Severin, Snagov, Strehaia, Săreni. Nu-i Slonul. Deci nu state. Săreni. O să vedem Drobeta Turnul Severin. Galeria foto, bine, am Drobeta Turnul Severin, nu știu cât e în țara românească, dar nu. Și aici avem deja imagini cu cetatea. Da? Deci, hai acum să mergem și la Moldova. Deci ne ducem la Moldova și... Moldova. Să zicem la litera... uite că sunt... deci n-aud la toate. De exemplu, la Capanau. Mergem la H. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Din 8 cetăți, imagini și date avem din 3 construcții. Ne ducem la Hlincea, județul Iași, galerie foto. Da, are o poză. Deci, un site foarte bun dacă vreți să vedeți o imagine despre o cetate din România. Nu sunt toate cetățile, dar
Eu spun că e un site foarte frumos, întreținut de specialiști, deci nu e vorba de amatori, aici chiar e chiar o specialiști arheologi sau și istorici. Acum e o parte care mie îmi place cu opiniile lor, recenzii sau articole, Glasul Castelanilor, o secțiune, și vă citesc doar câteva titluri: Gârbova, Cetatea din pădure, cercetări arheologice Petre Munteanu Beșliu. Fortificații, apoi altul. Fortificațiile orașului Brașov în lumina documentelor săsești din perioada 1438-1479. Mirela Strătulescu. Pomezeu, județul Bihor, Maria Roșu. Teliu, da? Cruceburg, județul Brașov. Despre fortificațiile dealului Bobâlniei, Gelu Munteanu. Discurs inconsistent la adresa unor probleme de castelologie generală europeană și transilvaneană din secolul XIII, al XIII-lea, Adrian Andrei Rusu. Da. Asta aș vrea să citesc, acum că am găsit-o. Deci, încă o dată, să vedem ce mai scrie domnul Adrian Andrei Rusu. Informații despre două cetăți medievale maramureșene. După aia românii și cetățile medievale din secolul 13-14. Un material interesant pe care chiar l-am citit acum jumătate de oră, o oră. Da, și Adrian Andrei Rusu scrie un material interesant în care combate teoria migrării românilor doar în secolul XIII, pentru că în istoriografia maghiară se vorbește despre faptul că primii români sunt menționați tot timpul lângă cetăți. Și atunci asta ar fi o dovadă că în primă fază colonizarea românilor s-a făcut de către regalitate. Acum, Adrian Andrei Rusu contrazice această presupunere a istoriografiei maghiare și e foarte interesant de citit cum contraargumentează această teză. Bun, apoi fastidioase considerații despre castre, cetăți și slujitorilor, un articol scris tot de Adrian Andrei Rusu. Castelarea Transilvaniei, secolul XV, performanțele de cercetare actuale. Da, domnul arheolog și istoric Adrian Andrei Rusu are o carte pe care am vrut să o cumpăr când a fost pe piață, dar n-am reușit, l-am comandat, dar nu mai venit și acum îmi pare rău. Castelarea carpatică. Am Moldova lui Ștefan cel Mare, care vorbește despre Moldova medievală în timpul lui Ștefan cel Mare. Am cartea aia monumentală, și asta despre Moldova e monumentală, și cealaltă carte monumentală despre elitele transilvane în Evul Mediu Târziu. Amândouă pot fi folosite ca armă albă. Deci, și cred că am făcut despre elitele din Transilvania am făcut material, dar despre Moldova lui Ștefan cel Mare n-am făcut. Opa, un nou material se întrevede la orizont. Bun, deci două site-uri foarte faine. Acum cumva să contrabalancez ultimele două materiale în care m-am întrecut cu materiale din astea despre pseudo-teorii istorice, despre autorii mai așa de la marginea spectrului istoriografic. Și chiar astăzi am urmărit o emisiune, un material pe YouTube, e sus de ceva vreme pe YouTube, în limba maghiară, din păcate, deci nu pot să zic că ar trebui să o traduc și n-am timp și nici nervi să subtitrez atâta material, e o oră și ceva. Și chiar acolo erau vreo trei invitați despre obsesia turanistă sau turanică în istoriografia maghiară și nu vorbeau atât despre turanism ca
fapt istoric sau ca fenomen, ci de ce și cum a apărut turanismul în societatea maghiară. O emisiune foarte faină și am legat aici, că tot vorbeam de daci și de diverse teorii la marginea mainstream-ului istoric. E foarte interesant cum seamănă cele două teorii, dacismul ăsta hipertrofiat, care e la noi, și turanismul foarte hipertrofiat, care e la maghiari. Și acum și la maghiari, turanismul are o nouă resurgență, adică încep să fac studii genetice, mă rog, încep să cerceteze și în Asia Centrală, deci revine cum ar veni din secolul, mă rog, curentul ăsta a fost și-a atins apogeul cam după Trianon la ei, în anii 20, 30, 40, pe acolo, și după aia, mă rog, a început să o ia la pantă, după 45, curentul ăsta, cum să zic, s-a pauperizat în sensul că au trecut în partea asta de istoriografie, pseudo-istoriografie de fapt, dar e foarte prezentă și astăzi. Bun, deci dacismul și turanismul sunt cam foarte asemănătoare și izvoresc probabil tot din aceleași izvoare psihologice, să zic așa. Bun, cam atât despre aceste două site-uri despre care am vorbit. Încă o dată, medievistica.ro, site-ul medievistilor din România, e vechi, sunt materiale vechi, ultimul e din 2017, dar poate găsiți ceva bun și acolo, 100% că o să găsiți dacă intrați pe site. Și cu cetățile sau mă rog, asta nu trebuie să spun, cetăți.medievistic.ro. Deci astea două site-uri, cred că site-uri separate, că au, mă rog, fond de culoare diferit. Bun, acum eu speram să mai meargă și forumul ăla, vai cât am râs când am citit forumul ăla. Sunt niște perle scrise așa de istoricii patrioți de anii 80-90. Deci păcat că a dispărut forumul, că din aia să putea face o carte, râdeai cu lacrimi. Deci dacă aveai ceva cunoștință de istorie, râdeai cu lacrimi. Ce scria Pascu? Mi-aduc aminte istoria Clujului, ce a scris-o până 74, când scria că clujenii făceau comerț până în Veneția, unde vindeau pește. Deci sunt niște aberații de te doare mintea. Bine, Pascu nici nu mă mir, sărac. Nu săracul, că nu a fost sărac. O să fac un material și despre nu mai trebuie să fac rost de volumul 2 din Voivodatul Transilvaniei. Că acolo el a făcut un lucru absolut înfiorător. Absolut imoral. Bun, dar cam atât despre materialul de astăzi, despre aceste două site-uri. Dacă vă place istoria și vă place și medievistica, și cetățile, și recenziile critice la adresa unor producții nu tocmai de nota 10, atunci puteți liniștit intra pe aceste site-uri și să vă delectați și voi. O seară frumoasă, ne întâlnim data viitoare.